Înainte de nu v-am înregistrat. Păi ziceam că la etnia catolică de obicei se face, este fășango, asta e o sărbătoare cu veselie, lumea se îmbrăca în tot felul de măști, ce acum în Germania se face de când lume de două săptămâni. Și umbla și pe străzi, mergeau și aici de la Muncitoresc până jos unde a fost Universal, acolo se întorceau, iar mergeau în sus, tot felul de măști aveau. Și în perioada aia, deci de la botez se începe cu să face gogoși și când se termină, în ultima zi de fășan chiar se face aceste gogoși. E un obicei și se face. Deci ieri a fost sărbătoare la Dognece, acolo mai există și unul pe care e o popușă, Johan, care o cară prin tot satul și azi în ultima zi o arde. Și zice, da, așa este obiceiul și după aceea intri în postul Paștelui și nu mai e nicio distracție și nimic. Hai să-i Hai că e de la Antena 3. La o cantitate de jumătate de kilogram de făină se pune margarina la topit 125 de grame, două întregi, se pune un pic de sare, așa, două linguri de zahăr și un sfert de, de litru de lapte. Deci atunci începe puțin greu, că trebuie lucrat bine. Deci în asta constă secretul și să crească ele așa frumos la prăjit, să le frămânți bine ca pe pâine. Deci aluatul coca bine lucrată. Și dacă mai e nevoie, dacă se cere, mai completez cu ulei, așa, din când în când și tot lucrez la el și atunci se lasă la crescut. Deci după jumate de oră se poate lua și întinde din nou așa și face, deci trebuie făcut cu un pahar, mă rog, sau dacă ai o formă rotundă. Învățați și pe tineri rețeta. Care tineri, da? Dacă, mă rog, dacă e necesar, se poate. Gogoși din astea se făceau din timpul străvechi, nu? Da, dar nu e o sărbătoare niciunde. Nu aici, în Banatul Montan. Bun, dar asta și așa de catolici se face. Deci unde era familie mai numeroasă, dar și era totuși. Deci nu erau atâtea rețete cu tot felul de... Și ca să fie cald, să nu vină nimica, deci făina să fie bună, restul la cald. Să mai aduc. Și vrește, nu le poate să pune în așa, uleiul de ce mai bun. Nu, vezi că se umărește. Dar nu faci din ulei, o iei. Pus pe erbe, sigur, nu truită. Păi și mie, de ce mi-e scoată? Pe făina, una e primă, Eu știu cum fac asta, că nu pare mai bun. Când mai mult să se bea, mă rog, acum l-am presărat așa cu zahăr, dar în familie așa se poate pune. Pune-mi ciucă că lui trage. Dar eu arătat ce zice. Dar cum să nu? Păi eu fac. Nu mai ce ai, eu zis că-i buricul, doamna. Tu la ce te-ai gândit? La ce s-a gândit aia lui? De căldură, nu? Păi să vedem când îi dați gogoașa cum reacționează neapărat. Haide, deschid. Ai, mie mi-e perfect aici, așa-mi place. Bun, băinii. Așa e frumos. Să aibă cât mai bun aspect. Ca zăpada. Foarte frumos. Uite și aici. Aici. Este. Mai am acolo. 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 Mai
După mai multe manifestări dedicate sărbătorii Fășangului, anul acesta încheiem, ca și în anii trecuți, cu sărbătoarea Cocoșinului. Este, de fapt, punctul final al Fășangului 2013, iar bucătăresele forumului german au pregătit gogoașe bune și gustoase. Sperăm să fie apreciate și de toți cei prezenți, nu numai de etnici germani, și toți cei care alături de noi au sărbătorit sărbătoarea gogoșilor, sărbătoarea tăițeilor și celelalte manifestări de Fășang. Care a fost prima, sărbătoarea tăițeilor sau a gogoșilor? Tăiței au fost în Reșița, prima dată s-a organizat sărbătoarea tăițeilor și iată acum încheiem cu gogoșile, deci încercăm să ducem mai departe tradiția, obiceiurile specifice acestei perioade dinainte de intrarea în postul mare al creștinilor de rit apusean. Sărbătoarea Gogoșilor este practic închiderea manifestărilor de Fășang din acest an. Dacă până acum am sărbătorit tăiței, am sărbătorit prin parade ale măștilor, am sărbătorit instituții școlare la sedii ale forumului german din mai multe localități din județul Caraș-Severin, iată că încheiem acest amplu circuit Fășang 2013 la Reșița cu sărbătoarea Gogoșilor. De țuică! De țuică! Că nimic nu vreau! Nu ducem! La sărbătoarea gogoșilor. E a doua oară. Și veți continua? Cred că da. Cum sunt gogoșile? Sunt mai bune decât acasă? Ca acasă. Știți, rețeta e cam secret. Nu știu. Deci veniți cu plăcere să le mâncați aici. Da.
Cum e la sărbătoarea gogoși? Foarte frumoasă, veselie, cum ne-am dorit de mult. E tradiție, veniți în fiecare an? Este, da, suntem prezenți în fiecare an. Cât suntem sărătoși, venim. De când ține? Poftiți? De când e tradiție? Ai, de când mă amintesc. De când erați mică, bă. Da. Era și în oraș. Și în oraș circulau așa, îmbrăcați frumos, diferiți. Gogoșile cu păi, despre, noi sperăm că vor fi bune. Așteptăm să vină. Dumneavoastră, cum vă simțiți? Poftim? Cum vă simțiți cum e? După foarte tuică, bine. Cum e tuica? E bună. Caldă. Da. Bine, așteptăm. Cum sunt mai bune decât acasă? Da. Veniți de mult? De când veniți la sărbătorile acestea ținute de Fășan? Vin cam de mulți ani. Noi două am fost deportate. Așa e, fetele astea am vorbit. Așa că... Ne păstrați tradiția. Da. Mulțumim. Ziți cu o răchie. Eu nu vorbesc. Șefa vorbesc. Eu vorbesc. Întotdeauna femeile au cuvântul și dirigează, nu? De ce să nu ne distrăm de Fășan? Chiar dacă sunt bărbații lângă noi, îi aranjăm, îi mascăm, arată mai bine ca în realitate. Dar ne distrăm un pic și noi, că e ultimul Fășan astăzi și e multă lume, e veselie, e bună dispoziție. Așa a fost întotdeauna? Întotdeauna așa a fost de când ne întâlnim. Numai noi doi ne mascăm, că erați prea leneși să-și facă o mască. Cum vă simțiți, doamnă? Mulțumim, foarte bine. Ca la Fășan. Asta e tradiția. Aceasta e ultima sărbătoare, începe postul. Da, începe postul, de mâine începe prima zi de post. Da. De când veniți la sărbătorile? De 13 ani, de când am intrat în pensie. Da, că înainte nu s-a putut, că am fost la lucru. Acum, fiind pensionară, pot să particip la toate manifestările astea frumoase. Sigur că da. Foarte bine, sunt pentru prima dată la această acțiune, dar m-am impresionat. Și coristele, și orchestra, totul mi se pare nemaipomenit. Felicitări organizatorilor. Și vin gogoșile? Să vedem ce urmează cu gogoșile. A spus că sunt pentru prima dată. Deci nu mă pronunț asupra gogoșilor, decât asupra acțiunii în ansamblu. Foarte frumos. Atmosfera e nemaipomenită. Foarte frumos. De aceea am spus, îl felicit pe domnul Țigla și pe toți organizatorii aici. Data. Vă simțiți cum e? Noi ne simțim foarte, foarte bine și de-abia am așteptat să venim la această sărbătoare mare, că și eu mă trag din bunicii mei, au fost nemți, pe mama o chemat-o Schuller, pe taică meu l-a chemat Gutmann și s-a bucurat copiii când am fost la sărbătoarea tăițeilor. Atât de mult s-au bucurat în Canada, America și au zis încă să mai păstrează tradiția germanilor în Banat. Și mă bucur și îl felicit pe domnul Țigla că se ocupă de această organizare și nu uită. Vă mulțumesc foarte mult! Nostru al formației Banată Bertrand ne va cânta un purpuriu în limba maghiară. Vă rog frumos să nu vorbiți și să-l ascultăm. Vă rugăm! Cine o să înțeleagă, da? Eu înțeleg mult, înțeleg mult. Muzica. Să vedem să vedem.